Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența voastră, pentru aprecierile voastre și comentariile frumoase, iar cei care se află pentru prima dată pe acest canal, le urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi veți rezona sau mesajele poate vă vor aduce ghidare, claritate sau poate liniște interioară, vă invit cu mare drag să vă abonați și să susțineți acest canal cu un simplu like. Aceste lucruri sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Desigur, dragilor, nu uitați, fiecare este stăpânul propriului viitor și cel care îl construiește. Așa că luați ceea ce vreți să manifestați Universului sau ceea ce voi simțiți că vorbește despre situațiile pe care le traversați în acest moment. Aceasta este o lectură generală pe care voi o puteți urmări oricând doriți, iar cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Scorpion în următoarea perioadă. Ce este important de știut? O inimă fidelă. Fidelitate, onestitate. Încă o carte, te rog, ce este important de știut pentru dragii mei din Scorpion. O curățenie. Și încă o carte, te rog. Și o energie feminină. Dragilor, ca și numere avem 35, 8, 21, 3 și cifra 2. Se repetă cifra 2, asta îmi vorbește într-adevăr de o energie feminină, îmi vorbește de acest arhetip al mediatorului, al partenerului și arată un echilibru, o sensibilitate un pic crescută, o diplomație, un caracter calm, receptiv. Și asta pentru că asta vă poate ajuta să vă faciliteze cumva, să vă ușureze un pic în relații, în colaborări. Apare probabil și dorința voastră de mai multă armonie în viața voastră, în situațiile pe care voi le traversați și sunteți mai cooperativi, să zicem, decât în mod normal. Este un moment potrivit ca voi să cooperați în așa fel încât să vă echilibrați relațiile, indiferent de ce relații vorbim, în ce domenii. Sunteți mai sensibili, iar comunicarea este tema principală, să spunem așa, care creează acest mediu echilibrat. În ceea ce privește aceste cărți, în ceea ce privește cărțile noastre, aș spune că avem o inimă fidelă care îmi vorbește despre înțelepciune, despre loialitate și despre acele legături profunde pe care voi poate le-ați construi cu răbdare, cu experiența pe care ați dobândit-o. În general, am putea vorbi prima dată de partea sentimentală, emoțională, da? În care arată o armonie între două persoane, o dragoste adevărată, loialitate, conexiune sufletească și un respect reciproc. Poate că pentru unii dintre voi există o relație într-adevăr autentică, dar care încă cere atenție, răbdare, angajament. Cumva vreți să construiți ceva prin aceste principii morale, prin iubire, prin respect, prin atenție reciprocă. Și simțiți nevoia că această relație
să fie hrănită, vreți cumva sau aveți nevoie de ceva mai mult. Acțiunea voastră în următoarea perioadă, îmi cer scuze, este aceea de a da la o parte ceea ce este negativ, de a da la o parte, de a face curățenie, așa cum bine spune această carte, de a da la o parte ceea ce nu vă mai face bine, să eliminați ce nu mai este util, că sunt emoții, că sunt situații, că sunt obiceiuri, să dați la o parte ceea ce vă încarcă viața, să vă eliberați pur și simplu și să vă creați un spațiu pentru ceva nou. E ca și cum ți-ai dat seama că trebuie să te eliberezi ca să poți merge mai departe. Nu este o curățenie superficială, este una profundă, una asumată și chiar dacă poate pentru unii dintre voi există această tentație de a amâna acest lucru, această acumulare de lucruri inutile sau refuzul de a renunța la ceva din trecut nu va face altceva decât să te lase cât mai încărcată și să nu poți privi ceva, să nu poți primi ceva nou. Da? Pentru că deja e ca imaginați-vă o cutie care este plină de lucruri vechi și unde nu mai poți introduce nimic în acea cutie pentru că este deja plină de lucruri vechi. Următoarea perioadă pentru voi, să știți că energia asta feminină va fi cu atât mai prezentă și arată o energie orientată mai mult, cum să spun, e o energie introspectivă, mai mult către voi, în care probabil că veți arăta mai multă răbdare, mai mult echilibru, mai multă intuiție, mai multă înțelegere subtilă a situațiilor și poate că unii dintre voi veți fi tentați la un moment dat să vă retrageți, să apară această pasivitate un pic excesivă care să vă și blocheze progresul și aici trebuie să fiți un pic atenți. Pentru că la un moment dat această, știm cu toții, energia feminină este într-adevăr o energie pasivă, iar atunci când este în exces, să spunem, sau nu se mențin anumite limite, chiar poate să vă blocheze progresul și să apară tendința asta de a evita, de fapt, să luați decizii, să faceți alegeri, să luați hotărâri. Deci aici trebuie să aveți un pic de grijă, dar per general este o energie care pentru voi este foarte bună. De ce? Pentru că vă face să fiți curioși, vă face să analizați mult mai bine lucrurile, să analizați mult mai bine situațiile și să căutați răspunsuri. Că sunt răspunsuri care se află poate în interiorul vostru, că sunt răspunsuri care se află în exterior, stârnește această curiozitate care pentru voi este un lucru, aș zice, constructiv. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce este important de știut pentru dragii mei din Scorpion în următoarea perioadă. Eu aș spune că voi sunteți într-o perioadă în care puteți să atingeți, ca să zic așa, anumite obiective. Doar că mai sunt lucruri care încă poate vă mai trag în jos și unde poate ar trebui să le gândiți un pic mai profund, un pic mai mult. Se vede clar că o anumită problemă există, avem un 10 de spade, un 10 de bâte interesant și nebunul. Faptul că se repetă cifra 10 îmi arată că există situații care au ajuns la punctul lor final. Există situații care
trebuie să se termine. Poate că au ajuns la finalul său natural. Și acum, haideți să le și abordăm împreună, să vedem despre ce vor să ne vorbească. Dat fiind faptul că avem o inimă fidelă și aici avem un 10 de spade, se pare că mulți dintre voi aveți o inimă rănită, o trădare prin care ați trecut și probabil că sunteți în faza de tranziție în care pur și simplu îți pui întrebarea, nu mi-am dorit decât poate ca cineva să fie sincer cu mine, sinceră. Nu mi-am dorit decât fidelitate, să fie pentru mine așa cum eu sunt pentru respectiva persoană. Iar lucrul acesta poate deveni, să zicem așa, nu neapărat o problemă, cât o suferință. Poate deveni, ca să zic așa, un mare semn de întrebare. 10 de spade îmi vorbește de un sfârșit destul de dureros. O concluzie pe care poate unii dintre voi ați tras-o la sfârșitul unei situații, dar este un sfârșit inevitabil, situații în care voi trebuie să încheiați un ciclu, o etapă din viața voastră, chiar dacă sunt dureroase, pentru a putea face loc pentru ceva nou, așa cum bine am văzut cu această acțiune în a face curățenie, și în a te elibera de lucrurile inutile sau dureroase din viața voastră. De asemenea, 10 de spade arată o eliberare, o concluzie necesară, pentru că după ea, nu, orice sfârșit anunță de fapt și un nou început, poate mai curat, poate mai clar. Putem vorbi, poate, nu știu, pe planul ăsta profesional, de sfârșitul unei etape profesionale, căreia voi ați fost fidel, căreia voi v-ați dedicat în totalitate. Poate că unii au trecut printr-o concediere, alții poate ar trebui să schimbe într-un mod cât mai forțat locul de muncă, sau poate a trebuit să renunțați la o idee care se pare că nu mai funcționează. Că este adevărat, acceptarea uneori este dificilă când e vorba de schimbări și când e vorba de lucruri care se termină, dar să știți că asta nu trebuie să vă facă pe voi să vă pierdeți încrederea în propriile forțe. Chiar și pe plan financiar e posibil încrederea în anumite persoane să vă fie adus poate anumite pierderi de bani sau anumite cheltuieli neașteptate, sau poate o colaborare financiară în care voi ați avut încredere și ați fost loiali, nu a fost tocmai ceea ce s-a crezut și posibil să fi avut parte de o pierdere de resurse care, din păcate, poate nu mai poate fi recuperată. Toată această frustrare, toată această dezamăgire și tendința asta de a te agăța de ce a fost, totuși nu face altceva decât să te tragă și mai tare în jos. Chiar pe parte sentimentală, așa cum bine am discutat încă de la început, au fost momente poate de criză, poate au fost momente de despărțiri dureroase sau de încheieri ale unei relații, și asta pentru că s-a realizat că respectiva relație, respectiva conexiune efectiv nu mai poate continua. Desigur, asta aduce suferință emoțională, aduce dificultate de a trece peste ce s-a întâmplat, dar, așa cum bine vedem, lucrurile trebuie să-și urmeze cursul. Și acolo unde nu se mai poate face nimic, nu rămâne decât o încheiere sănătoasă și privirea către înainte. Chiar și cei singurei ne poate vorbi de, nu știu, încheierea unor relații sau experiențe din trecut, pentru ca voi să vă puteți elibera de aceste lucruri, să conștientizați că de fapt sunt lucruri care nu mai funcționează, poate în viața voastră sentimentală, și să vă deschideți spre un nou început.
Dat fiind acțiunea în sine, avem un 10 de bâte. Un 10 de bâte care îmi vorbește de foarte multe responsabilități, foarte multe limitări la care poate ați fost supuși și pe care încă le veți mai resimți. Tocmai de aceea apare această curățenie, da? În care cumva încercați să vă detașați, încercați să faceți ordine, să vă eliberați de anumite responsabilități, că ele sunt la locul de muncă, că sunt pe partea banilor, și în așa fel încât să țineți lângă voi decât ceea ce este cu adevărat important. Probabil că ați dus o lungă perioadă de timp, o povară, foarte multe responsabilități care v-au limitat, sau poate niște limitări pe care voi vi le-ați impus, în ideea de a fi bine, în ideea de a face lucrurile să funcționeze. Este un moment în care efectiv cu acest 10 de bâte, aceste responsabilități prea mari, aceste posibile eforturi, poate chiar și din punct de vedere financiar, destul de intense, vor trebui să fie mai bine organizate și gestionate cu mai multă atenție. Poate uneori v-a stresat prea mult, ați pierdut poate perspectiva generală a lucrurilor și, uite, vorbind chiar și pe partea sentimentală, relația, de exemplu, și în următoarea perioadă va fi într-un moment de presiune sau de responsabilitate crescută. De ce? Pentru că e posibil să fie avut planuri în comun destul de complexe sau poate unii dintre voi să fiți puși în situația de a gestiona anumite probleme în familie. Este nevoie de, ca să zic așa, de o cooperare și de împărțirea sarcinilor pentru a menține armonia în relațiile voastre, indiferent că sunt sentimentale sau de altă natură. Tocmai pentru că toată această povară va aduce stres, va aduce tensiune și logic poți simți că porți în spatele tău tot greu și asta cu siguranță te epuizează, așa că acțiunea este aceea de a te elibera un pic de toate aceste greutăți. Perioada imediat următoare vine cu nebunul. Nebunul, să știți că este cartea care, într-un fel sau altul, e ca și cum în sfârșit realizezi, dar într-o manieră matură, că lucrurile trebuie să se schimbe, că trebuie să faci loc să faci loc noului în viața ta. Este posibil să aveți parte de începuturi noi, de ideea asta de libertate, de libertate nu numai de acționat, ci și de a vă exprima, de explorare. Poate veți încerca joburi, proiecte noi, fără teamă. Poate unii dintre voi intrați într-un proiect cu totul și cu totul neobișnuit, poate faceți niște cursuri, poate învățați ceva complet diferit față de ce știați până acum, poate colaborați cu oameni noi, chiar dacă nu știți exact cum vor ieși lucrurile. Iar energia Yin îmi spune că veți fi foarte mult ghidați intuitiv de aceste aspecte, dar cu atât mai mult veți fi foarte atenți, așa cum bine am văzut, chiar dacă aparent o energie feminină, Yin, este o energie pasivă, ea de fapt acționează foarte mult asupra mentalului, asupra detaliilor. Chiar dacă nu arată neapărat o acțiune în forță, cum este o energie masculină Yang, dar ea ne arată, de fapt, ideea asta de vreau să încerc ceva nou, chiar dacă nu știu cum va fi, dar mă las ghidat de ceea ce îmi spune propria mea intuiție. Poate că
nu știu, vă apucați să faceți tot felul de produse plecând de la, nu știu, dau un exemplu, uite că deschideți un canal sau un blog și îl monetizați, că începeți să călătoriți sau să găsiți idei de afaceri, idei de colaborări neobișnuite care să vă aducă, de exemplu, un venit. Iar dacă vorbim de partea sentimentală, aș spune că e un aer proaspăt care vine în viața voastră prin, nu știu, unii dintre voi, cei care desigur există această șansă de a te reconecta într-un mod diferit cu perechea ta, și dacă voi desigur considerați că se merită acest lucru, o puteți face, nu știu, prin idei spontane, excursii, mergem azi, ce este, vineri, bun, mergem, uite, în cutare loc. Cu cine? Noi doi. Lucruri care poate înainte vi se părea destul de greu de făcut, veți încerca să faceți lucruri scurte, activități neobișnuite și o comunicare foarte sinceră, dar foarte spontană. Da? Despre ceea ce voi vreți sau despre ceea ce voi simțiți. Chiar dacă asta e posibil să vă prezinte, să vă arate într-o lumină, să zicem, ușor imatură. Da? Se știe despre nebunul că are acest curaj, este guvernat de către Uranus, da? Rebelul dintre planete și ca și zodie de Vărsător. Deci automat vorbim de o libertate. O libertate care vine cu un suflu nou, pentru că aduce schimbare, te împinge să fii cât mai originală și cât mai independentă. E ca și cum devii așa, mai rebelă și mai... cum să spun eu, vei încerca să te eliberezi de anumite restricții și să probezi până la urmă ceva nou. Unii dintre voi chiar se pot hotărî să se desprindă de familie, în sensul în care îmi caut viața, vreau să-mi croiesc un nou drum, da? Apare această tendință de a obține ceva care vă interesează și a lăsa ceea ce nu corespunde în urma voastră. Haideți să vedem acum și ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Scorpion, pentru următoarea perioadă. Care este mesajul important pentru dragii mei din Scorpion? Voi lua decât prima carte, care s-a întors, și avem noroc sau soartă. O soartă mai bună și avem această gărgăriță care spune felul următor: ai o energie foarte luminoasă, lasă grijile și fii fericită acum și aici. Începi să te simți bine. Simte-te bine cu ceea ce și iubește-te, sau iubește felul în care ești, pentru că tu vei binecuvânta lumea cu această culoare a unui și cu acest noroc. Haideți să cumva să o interpretez mai pe înțelesul tuturor. Am făcut o traducere cam mot-a-mot. De fapt, despre ce este vorba? Este vorba despre faptul că aveți un potențial pe care trebuie să-l folosiți. Aveți o lumină interioară. Se spune despre scorpioni că este singura zodie care poate trece peste situații care pentru alții sunt nu dificile, foarte dificile sau chiar de netrecut. Iar asta nu face altceva decât să vă facă și mai puternici. Este o perioadă în care voi efectiv trebuie să începeți să lăsați un pic grijile deoparte, să învățați sau să reînvățați să fiți fericiți, să vă bucurați
de acele lucruri pe care poate le-ați ignorat până acum, nu pentru că ați vrut, ci pentru că poate situațiile au fost de așa natură încât le-ați trecut cu vederea, acele lucruri mici care pe voi vă fac fericiți, acele lucruri care... Știți cum e, că dacă un scorpion e fericit, o grămadă sunt fericiți pe lângă el. Deci, este momentul în care voi să vă bucurați. Este momentul în care voi să vă iubiți pe voi, să iubiți felul vostru de a fi, să iubiți potențialul vostru și la rândul vostru chiar puteți emana, să spunem așa, această energie și celor din jurul vostru. Să aduceți, de fapt, acea culoare, acea pată de culoare necesară și celor din jurul vostru. Da, interesantă lectura voastră și am ajuns la finalul acestei lecturi. Acestea au fost mesajele pentru voi, așa că vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați pacea, credința, iubirea, lumina să vă însoțească la fiecare pas.